Bună ziua! Suntem din nou pe plantația de castravete amar. Începem anul 2020 și sper să vă găsim sănătoși în perioadele astea tulburi. Ne-am gândit ceva timp dacă să reîncepem activitatea la plantația de castravete amar, dar tocmai datorită acestor vremuri tulburi ne-am hotărât să o facem. De ce? Pentru că produsul nostru, adică castravetele amar, face foarte bine la imunitate, întărește sistemul imunitar, ajută foarte mult cu sistemul respirator și cu inima și mai mult previne diabetul. Deci, este ideal în perioada asta să consumăm castravete amar. A fost foarte greu pentru noi să reluăm, ne-am extins față de anul trecut. Să sperăm că o să avem și vânzări anul acesta. Dacă doriți să susțineți producătorii români, vă așteptăm cu drag. Când or să se facă, sperăm noi cât mai curând, o să postăm pe Facebook și vă așteptăm la cumpărături. Livrăm în București, livrăm în țară, în București le ducem noi, în țară le transmitem prin curier. Produsele noastre sunt acum în certificare bio. Discutăm cu cei de la EcoCert, au venit să ne testeze, discutăm în continuare, facem contracte, facem testări. Nu stropim cu nimic decât cu ce trebuie îngrășământ natural. Nu au nimic chimic în ei, doar apă și sperăm că foarte multă sănătate. Nu am făcut solar, așa cum ne doream noi anul trecut. Am hotărât să mai stăm puțin în aer liber. Solarul nu este chiar atât de simplu de realizat, nici ceea ce am făcut noi nu este atât de simplu, doar că la solar este și mai complicat. Muncim de ceva timp să facem construcția, încă nu suntem gata cu construcția pentru ei. Mai trebuie să mai punem sus plasa de umbrire. După cum vedeți, buruienile cresc în voie. Cu furtunele noastre de irigare ajutăm și castraveții, ajutăm și buruienile. Pentru că nu stropim cu nimic, absolut cu nimic, ele cresc în voie și sunt extrem de fericite. Dacă aș putea găsi ceva să le facem ceai și pe asta le-aș face. Probabil se fac, o să mă interesez dacă știți ceva să ne anunțați. O să le culegem manual și probabil o să punem folie la fel ca și anul trecut, dar că acum fiind o suprafață mai mare, este un pic mai greuț pentru noi, mai ales că nu găsim mână de lucru, oameni. Dacă cumva vreți să lucrați la plantația noastră de castravete amar din satul Fierbinți, Comuna Șilaru, județul Dâmbovița, vă așteptăm. Nu avem foarte bune condiții de locuire pentru că nu locuim aici, dar sunt sigură că putem găsi soluții extraordinare de a lucra împreună. Castravetele amar este foarte bun pentru sănătate, foarte bun pentru sistemul imunitar, foarte bun pentru inimă, pentru sistemul respirator. Mai este și anti-aging și face foarte bine la piele și la păr, deci este și pe beauty. Ne ajută și cu detoxifierea organismului. Ne ajută foarte mult consumat în stare naturală. Este cel mai bine să-l consumați proaspăt, îl faceți cu suc de mere și îl consumați proaspăt atâta timp cât el este proaspăt pe piață. După aceea puteți cumpăra din farmacie. Puteți cumpăra din farmacie și acum dacă nu îl puteți consuma, pentru că este amar. Dar îl puteți combina cu diverse legume, fructe, în mâncare, în băuturi, în sucuri și îl puteți consuma amestecat cu orice, numai să-l consumați. Puteți face mască de păr, mască de piele și cel mai bine este să-l consumați în stare proaspătă, pentru că purifică sângele, întărește sistemul imunitar, ajută în problemele respiratorii, ajută cu foarte multe lucruri. O să mai postăm pe Facebook și o să vă mai povestesc despre el. Lucrăm și la un catalog care să evidențieze beneficiile castravetelui amar. Aici vă arăt un pic ce este în jurul nostru. Mult porumb și dovlecei. Avem și dovlecei în zonă. Avem de toate. Ouă, lapte, brânză și porumb, grâu
Și toate astea, un pic de castravete amar. Noi vă așteptăm. Îi puteți comanda aici pe Facebook. Puteți să ne sunați sau să ne dați un SMS cu datele dumneavoastră la numărul nostru de telefon 0727530003. Ne puteți scrie pe Facebook. Vă așteptăm cu drag și sperăm ca anul ăsta să fie un an în care să ieșim cu toții bine, din care să ieșim cu toții bine, sănătoși, și sunt sigură că vom ieși. Vă aștept! Multă sănătate!